că ai nevoie de modele la care să te raportezi. Pentru că romii sunt descriși în toate social media și în media mainstream ca persoane criminale, hoții, ori suntem dansăm bine, adică cu stereotipuri în astea ori pozitive, ori negative, care n-au nicio legătură, dacă mă întreb, cu realitatea. Și atunci copiii cresc cu această percepție despre sine, că noi suntem așa și nu merită mai mult. Adică e o internalizare a rasismului foarte mare, care e alimentat de media și de școală și de cărți. Nu e nimeni rom acolo, nu e niciun erou rom în care să spui da, uite, pot și eu, că am avut cândva chestia asta. Deci e foarte importantă pentru sănătatea societății românești, nu numai pentru copiilor. Pentru că le zici la copiii romi și voi contați. Nu sunteți invizibili, știi?